Bună! Salutare! Astăzi vă luăm cu noi în plimbarea de seară și să servim cina într-un orășel drăguț din nordul Franței, numit Amiens. Da. Sper că l-am pronunțat bine, s-ar putea să se pronunțe diferit. Da, nu cred, așa se pronunță. Da. Este la 120 km de Paris și este un oraș cu o importanță istorică destul de mare. A fost, aici s-a dat și bătălia de la Amiens, a fost bombardat în timpul celor două războaie mondiale, a avut un rol important în cele două războaie mondiale și pe lângă asta este locul în care Jules Verne și-a petrecut ultimii 34 de ani din viață. Există și casa memorială Jules Verne aici și el a locuit aici timp de 34 de ani până la moartea sa și a făcut parte și din Consiliul Local timp de 15 ani. Totodată este și orașul în care s-a născut actualul președinte al Franței, Emmanuel Macron. Aha. Și mai are și o catedrală impresionantă. Da, are o catedrală gotică. În stil gotic, cea mai mare catedrală în stil gotic din Franța, se află aici, catedrala din Amiens. Și cel mai mare târg de Crăciun. Da, cel mai mare târg de Crăciun din nordul Franței se organizează aici în luna decembrie. Noi suntem la sfârșitul lui noiembrie, deci nu știu dacă... Când am parcat, când am căutat loc de parcare, am văzut niște tarabe așa, un târg, nu știu dacă da, este un început. Da, au început să-l amenajeze, dar nu cred că e final. Da. Dar o să vedem dacă găsim ceva interesant. Și cam asta pot să vă spun despre acest oraș. Se aude și clopotul, este ora 8. Da. Și așa că vă luăm cu noi să servim cina și să facem o mică plimbare de seară aici în Amiens. Hai. Am găsit aici ceva dulce din ciocolată, arată delicios, costă 5 euro 5 bucăți, 10, 12, 10 euro 12 și 25. Și vrem să încercăm și noi să luăm 5, dar arată delicios. O să alegem un After Eight, care trebuie să fie ceva mentolat, una cu smeură. Una cu rom, una cu cocos și una cu gin. Hai să vedem cum sunt. Latte macchiato. Ce se mai vinde? Se mai vând salamuri uscate. Văd 10 euro 3 bucăți. Arată super. Hai să mai vedem ce mai avem pe aici. Avem terase. Popcorn. Am început un pic aranjamentul de Crăciun. Aici avem de-astea, ciurosul, nu? Ciurosul și bubori, ciurosul și waffles. Mmm, delicios. Vai, dar sunt multe atracții aici. Săpun. Dar uite câte căsuțe sunt, totuși s-au început să... Cred că a început târgul de Crăciun. Hai să vedem ce... Poate mâncăm pe aici, vedem cum... de ăsta topit. Da, dar era clet, e gen ce-am mâncat în Elveția. Fondue? Da, ceva de genul. Sandwich raclet avec... Da, este nu știu ce este cu jambon. Uita și statuia lui Jules Verne. Iar hotelul acesta impresionant, clădirea aceasta impresionantă, este de fapt un hotel. Arată super. Ia priviți ce am găsit aici, vin fiert.
de zmeură și de cireșe. N-avem cum să ratăm așa ceva, deci chiar o să cumpărăm să încercăm. Miroase super mișto. Miroase fenomenal. Al meu cu cireșe. Al meu cu zmeurică. Foarte dulce, nu greu. Dar are un gust ciudățel. Da, este ciudat și destul de slab. Da, e bun. E bun, e fierbinte, deci da. E mai bun acum pentru temperaturile scăzute de aici. Da, sunt ne încălzim. 3-4 grade apare, așa că e ce trebuie. Nu are nici foarte mult alcool, din ce îmi dau seama, de-aia ne întrebă dacă vrem extra alcool la el. Nu? Acum mi-am dat seama de ce întreba. Pentru că e slab. Alcoolizat. Da, e bun. Noroc. Hai, noroc. Sănătate. Haideți să continuăm primarea. Da. Și ne-am oprit la un restaurant italienesc numit Che Julien. Acum am dat niște paste și o bere. Să vedem ce fel sunt. Eu mi-am comandat cu 3 tipuri de brânză și ei și-a comandat carbonara. Da, am vrut să-mi comand altele, doar că nu erau știu, era cu ceva cu ciuperci și mazăre. Ciuperci și mazăre și am zis nu, hai mai bine să merg pe carbonara, pe ce știu ca să nu dau greș. Da, și am luat bere, nu mai știu să mai știu. Și începem cu o bere Poretti. Sper să se audă. Merea e bun. Și ne-au venit pastele. Nu cred că a durat 2-3 minute și ne-au venit. Foarte rapid. Sunt deja pregătite. Da, sunt deja pregătite și... Bune. Da? Da, sunt ok, sunt bune. Bune. Deci a fost cea mai rapid de cină servită vreodată, cred că a durat 10 minute cu totul, am comandat. Ai 15 minute, cred că a durat totul. Am comandat pastele, am comandat bere, n-a venit bere, n-a venit paste în 2-3 minute. Am mâncat și am plecat. Oricum închideau la 10, mai era jumătate de oră când ne-am așezat. Dar... A fost foarte rapid totul, deci ne-am apucat să din... În fine, nici paste nu au fost. Wow, au fost da, decente, fost dar... foarte basic așa, nu, nimic ce, extraordinar. Cele mai simple paste pe care ne-am mâncat vreodată. Deci erau, ale mele cel puțin, erau paste fierte cu smântână de gătit și niște cașcaval acolo. 3 tipuri de cașcaval, dar foarte puțin aruncat. Da, a fost așa, nu ne-am uitat la recenzii, nu nimic, am găsit ceva, am văzut că sunt niște paste, niște pizza, noi oricum aveam de gând să mâncăm astea, am zis, hai, mai dăm pe pasta sau pe pizza. Da, și am dat în total 21 de euro, 22 de euro, a fost 8 euro porția de paste și 3 euro bere. Da, cam așa. Da, așa că mai mergem să ne mai plimbăm. Hai, ne mai plimbăm puțin și vedem ce mai facem. Și acum să degustăm ce am luat mai devreme, aceste bule de șoco. Cred că sunt un fel de Eti Puff, dacă știți ce sunt alea. Cred că am inventat pe cea cu mentă. Da, after Eti. Nu dau seama ce e, cred că e exact ca Eti Puff. Da, e un Eti Puff, zic eu. Eti Puff cu aros, orice. Nu vedea. Deci? E foarte bună. Chestia asta este mentolată. Bezeaua verde. Exact că e tipul. E bună. O spumă. Da, e o spumă, dar e gustoasă. Asta cred că arată foarte drăguță aprinse.
Interesant. Cred că pe 1 decembrie aprind și luminițele acestea. Da, probabil. Am ajuns un pic prea devreme. Chiar astăzi s-a deschis târnul de telefon. Și acum nu toate au fost deschise. Am prins doar câteva și s-au închis deja la 10. Seara nu mai e nimic deschis. Deci îmi pare atât de rău că nu pot să vă arăt catedrala. Pentru că nu-mi filmează camera mică. Nu cuprinde. Deci în fața mea este o catedrală superbă. Doamne, îmi pare rău. Vai cât este de frumoasă. Ce vorbești? Dar eu nu înțeleg de ce n-au pus-o. Trebuie să mă filmez pe mine dacă tu nu vedeți nimic. Eu nu înțeleg de ce nu au pus-o în valoare cu nicio lumină. Deci este superbă. O să vă punem niște, o să punem o poză cu ea, să o studiați în video. Este, fai, una dintre cele mai frumoase pe care le-am văzut. Wow. Și este foarte mare. Deosebit de frumoasă. Să vedem, poate la întoarcere mai trecem pe aici, nu știu, să o filmăm, să vi-o arătăm. Dar îmi pare rău că nu are lumini. Să o pun în valoare, e superbă. Are în mijloc o floare așa mare, frumoasă. Și cu statui un pic mai jos. Și intrarea este deosebită, așa, cu arcuri multe. Și tot așa, statui și sculpturi. Foarte frumoasă e, foarte frumoasă. Da, o să vă pun o poză, ca să puteți să vedeți și să înțelegeți despre ce vorbesc. Suntem pe o laterală a ei și avem ceva lumini aici și poate vă dați seama. Am rămas uimită cu camera asta micuță, DJI. Nu filmează foarte bine noaptea, dar scoate niște poze în beznă totală, nu știu cum. Dar chiar luminat o să le vedeți. Deci nu aveam pic de sursă de lumină, iar ea scotea pozele luminate. Nu pot să-mi explic. Foarte tare. O să vă arătăm pozele. Ați văzut când am filmat că nu se vedea nimic. Negru. Nu se distingea nici măcar forma catedralei. Oh, da. Uitați, avem și aici o intrare asemănătoare cu cea din față. Ia priviți cum este... O minunăție! Și cu ușile acestea roșii, super tare! Foarte frumoasă e catedrala aceasta! Cred că reușesc să prind așa cum trebuie din poziția aceasta. Uitați și floarea aceea de care vă spuneam. Partea de sus nu se vede, dar este un vârf în mijloc acolo. Un vârf tot cu statui. Și în vârf de tot are statui și mai mare. Deci este superbă și cu arcadele acestea. Și în stânga și în dreapta. Foarte frumoasă catedrala. E o bijuterie.
Și cu asta încheiem seara noastră de aici, din Amiens. Din fața superbei catedrale. Da, este o catedrală superbă, ar trebui să venim pe timp de zi să o vizităm. Da, trebuie vizitată. Vedem, poate la întoarcere ne oprim aici. Cred că aș prefera să vizitez asta în locul altor orașe precum Lille sau eu știu ce. Da. O să vedem cum stăm cu timpul la întoarcere și poate venim pe timp de zi să o vizităm și să luăm și pulsul orașului pe timp de zi. Acum n-am apucat prea mare lucru să vedem și să facem. Așa că o să căutăm un loc unde să dormim, să parcăm. Și ne vedem în video următor. În video următor, da. Mulțumim de vizionare și pe data viitoare. Ciao. Ciao.